Bună dimineața, salutare! Întrebare pentru cei care sunteți globiști și globaliști. Vedem în față linia orizontului, da? Vedem orizontul, vedem unde marea se unește cu cerul. Când dau un zoom, văd un vapor destul de mare, da? Întrebarea este, de ce nu este pe linia orizontului și este mai departe? Normal acolo, unde se vede această trecere între deschis și închis, acolo ar trebui să fie cerul. Ia uitați-vă, dragilor. Vedeți că nu este cerul, este apă mai departe. Pur și simplu spui că acel vapor acum plutește, da? În aer, dar el circulă foarte frumos. Deci, acest lucru se numește orizont perspectiv, ca să înțelegeți, da? Pentru că este în perspectivă. Dacă acel vapor ar pleca în larg, dar el vine în paralel cu noi, el ar dispare la un moment dat, fără ca el să dispare după nicio curvă. Bun, dragilor, și distanța se poate vedea că dau un zoom înapoi până la hotel, sunt la etajul 5, dacă aș fi jos la nivelul solului, probabil l-aș vedea foarte puțin. Dacă aș fi la etajul 10, l-aș vedea puțin mai mult. Și dacă l-aș vedea de la 1000 de metri înălțime, l-aș vedea mult mai aproape. Așa că, aici, vă salută, pământul este plat.